Hei, salutări lumea și bine v-am regăsit la un nou vlog. Pentru că nu am mai postat de mult pe acest canal, m-am gândit să fac un slime la îndemnul prietenei mele, care tot timpul îmi spunea să fac slime. Așa că avem aici lipici de școală. Nu fac reclamă, că nimeni mă sponsorizează pe mine. O să-l bag în acest recipient pe care l-am găsit în casă, mai ales în camera mea. Și o să bag lipici aici. Atenție! Este doar așa pentru că n-am idee de vlog. O să pun cam atât lipici ajunge. Ajunge, da? Perfect. Sper să iasă. Na, bun. Am pus lipiciul. Acum eu o să-l activez cu persil pentru că nu am glicerină boraxată. Dar da. Aici așa o să dau puțin. Am adăugat puțin persil, puțin detergent și o să amestec cu această chestie pe care am găsit-o în casă. Vreau frumos să mă iertați, dar mie nu prea place să fac slime-uri. Mai mult le cumpăr. Parcă începea să se formeze. Ok, am mai adăugat puțin detergent. Parcă începe să se formeze. Poate o să-și ia culoarea de la detergent. Culoare verzuie. Sau poate pur și simplu va trebui noi să-l desenăm. Să-l colorăm. Nu știu, I don't know. Ok. Să mai dau puțin persil. Sper să se activeze. Sper din tot sufletul să se activeze. Să iasă, pentru că aceasta este dorința prietenei mele și vreau să o îndeplinesc. Apropo, dacă te uiți, să știi că te iubesc. Ești pe ea. Asta am spus încet. Știu. Ok, acum cred că va trebui să-mi bag mâinile. Necesită băgarea mâinilor. Ok, o să mai amestec puțin cu degetul. Dar da. Cam acest slime a ieșit. Chiar dacă pe camera arată de o culoare albastră, realitatea este un fel de verzui albui, nu știu. Este foarte, foarte lipicios. Foarte lipicios. Foarte lipicios. Ah, m-am lipit toată. Dar eu nu sunt bună la făcut de slime aia. E problem. Ok. Da. Bravo, Laura. Ce să zic? Nu știu. Pur și simplu asta a ieșit. Nu sunt eu de vină. Sau da? N-am adăugat destul. Persil. Așa se numește. Of, ce mă frică nu mi-a ieșit. De ce nu? Că am vrut să-mi iasă. Deci mi-a ieșit chestia asta. Deci vă rog frumos. Deci trebuia amestecat mai mult și trebuia să dau mai mult persil. Am înțeles. Da. O să revin după ce mă spăl pe mâini. Pentru că, da. Da, și am cam refăcut slime-ul și chestia asta a ieșit. Deci sper că a ieșit. Și sper să nu se mai lipească de degete în continuare. Cum a făcut și celălalt. Adică sper din toată inima mea chestia asta. Are o culoare destul de frumoasă, însă mie nu-mi prea place să mă joc cu slime-urile. Și mai ales cele care nu mai ieși bine.
din nefericire nici acesta nu a ieșit bine, așa că nu o să mă lipesc pe mâini și o să-l bag acolo. Sper că îmi v-a plăcut videoclipul cât de cât, pentru că nu vă pot cere să dați like la chestiunea asta. Sincer, ai și varză. Rău de tot. Persilul băgat la loc. Nu știu dacă detergentul este de vină, lipiciul este de vină, dar oricum eu sunt cea mai de vină. Cea mai mare vinovată, bineînțeles. Și da. Eu o să mai continui să mai fac ceva cu chestia asta. Poate pot să salvez chestia asta. Vă dați seama că nu o să mai pot să-l salvez, dar le dăjduiesc că o să pot să-l salvez. Și nu știu, o să pot să dau la cineva. Am copii mai micuți. De vârsta mea. Între 9 și 13 ani. Ok. Eu zic că a ieșit cât de cât. Hai că merge. Dar tot o să-l mai repar eu. Și poate o să filmez când o să-l dau la cineva. Pentru că eu nu mă preajă cu chestii din astea. Vedeți-mă că am cumpărat un slime Oreo și a stat 2-3 zile pe el. Și da, acesta este. Eu nu mă prea descurc face slime-uri, dar în a face slime-uri, dar da. Cât de cât, hai să zicem că m-am descurcat. Chiar dacă nu foarte mult, dar m-am descurcat. Da, cam atât și cu acest videoclip. Nu uitați să vă abonați și să apăsați pe butonașul de like. Nu pot să mă opresc din a mă juca cu chestiunea asta. Eu am fost Laura. Sper că v-a plăcut videoclipul. Lăsați un mare like. Abonați-vă dacă încă nu ați făcut-o și urmăriți celelalte canale ale mele, pentru că, sincer, conținutul nu este atât de șmecher ca la alți vlogări, însă, da. Iar prietena mea care mă încurajează, sincer, merită toată susținerea și chiar vreau să-și facă și ea canal de YouTube, pentru că vreau să ajutați voi acolo la rândul vostru, pentru că persoanele care ajută merită ajutate la rândul lor, așa că fiți pe fază. Fiți pe fază. Mulțumesc pentru ideea ta minunată. Pe curând. Și încă ceva. Puteți să-mi scrieți pe Instagram. Stați așa să intru să văd cum mă numesc eu pe Instagram. Oare cum mă numesc eu pe Instagram? Eu uit cum mă numesc eu pe Instagram. Pentru că, da. Și acolo puteți să-mi dați multe idei de clipuri. O secundă. Mă puteți urmări de asemenea și pe TikTok. Acesta este Instagramul meu. Hai, focalizează-te, te rog. Da, el este. Acum vorbesc cu cineva. Dar, da. Ca să aștept. Cred că a plecat de acolo. Bine, bună. Și sper că v-a plăcut. Pe curând!